mai ales la ezare, la formare și mai dacă a pus, e normal să-i dea peste cap mai rău. Și atunci, de aceea este bine să venim un pic înainte de schimbarea mea. Sau asta ar fi mare, dar aveți că doar mare treabă, nu au întrebare. Acolo, să vă vorbesc despre salină. Salina este dotată cu generator profesional. Aparatul este aparat. Este un aparat care se pune sare, este sare 100% naturală, este adusă de la Sumitra. Valică, este sare naturală, nu are nu are chiar colorație, nu are Sumitra. Este mineral de sare, se pune la instalat și este 45 de minute, e în marginea această sare, între 3 și 10 microni. Deci se pune de fapt un praf, așa, care este insuflat în atmosferă. Deci ceea ce simțiți dumneavoastră în aer, care se depune pe fața noastră, pe urechi, pe haine, pe mâini, și pe care o și inspirăm și ajungem la jurul de pulmon. Da? Alte întrebări? Pe sare, așa, pe jos este sare, și aceasta are, practic, și aceasta ne ajută, mai ales când ei mai ridică, de aceea noi nu încurajăm să ridicăm sarea. Da, deci pe mine ajută ceea ce... Da, da. Dacă vă duceți la voi și vedeți, dacă nu stați în rost în aparat. Ziceți-mi dacă sunt întrebări. Totul e regulat? Dacă mai am da, cel mai bine și cu un abonament. Abonamentul este valabil timp de 30 de zile, adică noi nu putem să e adevărat că pentru sănătate, adică e recomandat să faceți cât mai legal, dar și trebuie să fie cât mai legal, adică trebuie să înțelegeți că e un tratament, e un care are rezultate și dacă nu țin și eu cumva. Așa rezultate dacă mai mergeți cu colectivitate, unde e normal că apar tot felul de copilași care mai funcționează, atunci fiind la informare și vedeți că și temperatură de date pe capăt, va fi dezechilibrat. Da, așa mi se pare. Bine, mă duc la Hai să ne spunem. Ștefan, stai pe celălalt scaun. Da, vrei să cobori? Luca, coboară, hai coboară. Stai, Ștefan. Ștefan așteaptă. Cobori? Mami? Cobori sau nu cobori? Ia, hai să ieșim prima dată. Ia, toate creioarele de jos. Deci vă felicit, că sunt adevărat. Toate. Era un pic și gata. Toate creioarele de jos. Hai, ajută-mă. Nu aruncați, te rog. Nu. Nu e frumos. Poți să lovești pe cineva, te rog să nu arunci cu nimic. Nici măcar cu perna. Noi prioritatea
de masă. Aoleu, cum și zice așa. După aceea mare de șa. Pentru că venim de acum, trebuie să vedem unde vă găsiți locuri până vă alegeți ora. Pentru că între 5 jumătate, 7 jumătate, 8 ore. Da? Haideți să vedem. Mâine vreți să veniți? Mâine? Luni. Luni am un loc pe care vi pot oferi la 5 jumătate. E ok? Luni e singurul. Miercuri singurul pe care vi pot oferi la 7 jumătate. Iar săptămâna asta mai avem la 6 jumătate doar 2 locuri. Deci vă gândiți dumneavoastră și să știți mai Ai nevoie să spun nasul? Nu, mă uitam în jos. Te rog să respiri pe nas, da? Ia-o. Ia-te. Grădinița lui e un pic mai departe, de-aia, că nu mai. Nu mai. Trebuie să în centru. Vezi că aude. Eu am înțeles cum să zic, face gălăgie. Acolo aveți perine ca să
serios. Hai, Robert, dar chiar nu e o glumă bună, mama. Hai, Da, asta e bună. ia vedeți aici. Uite ce cuțica aia s-a pus. Vrei cuțica aia asta? Ia uite. Erau chestii de distracție pentru Ia uite ce. Ia. Hai, asta e frumoasă. Ia vedeți cum mai sunt, da? Ia, nu, lăsați, nu vreau să... Sigur mă spun. Da. Hai, stai acolo și joacă. Da. Nu este adevărat. Robert, stai în fața cealaltă să nu mai faci să se poate. După ea nu stai, iată să nu te juca după aia deloc cu asta. Nu se poate. Îți curge nasul? Uite-te puțin la mine, te rog. Uite-te puțin la mine. Dar de ce nu le pun cu textul? Ingrid. Tare. Tare.
Vai? Dai înapoi, hai de înapoi. Dai înapoi. Hai, dai înapoi. Mami, este mai mic și nu se vede. Lăsă pe sex, la mine. Ia! Stefan, e urât cu ea. E urât, nu că acolo urâtă e. Îi dai mie. Trebuie să facem mâncărică? Vrei să facem mâncărică? Nu, uite, ce vrei tu să faci? Mâncărică. Apă mâncărică acolo, vrei? Haide. Bravo. Eu nu știu, nu mă pricep. Maria, tu zici că să zic că nu te prinde, să ai lucruri, să vezi mai puțin. Auzi? Bine, tu să vezi. Poate, bine zis. Mândouă aici. Maria, tu. Nu te mai dăm că nu te dăm. Ai auzit de... Nu te udări Țara, te zice... degeaba. Ia uite-te puțin la mine, că se pare că-ți puțin. Ce mai? Farfurie. Unde? Mai, pui. Mai. O colete. Așa că o colete. Adică îți dă seama, nu? Nenățire. Până la guriță. Cât are pe genul tău? Nu știu cât are? Uiți mereu? Dar când ești născută? În ce lună ești născută? Poate vara ești născută? Un focul cu un pinguin. Da. Nu știu, dar... Ușor. Nu și-a dat seama, mami. Să le la o parte. Da, ce te-a durut? Nu face bine? Păi Este trebuie să dai să mult. apere și tu să știi. Nu trebuie să te Ce? arăți cu alții, trebuie să te ferești tu. Un pinguin. Un pinguin. Mami, vezi că arăți un bar de nisip în Adidas, trebuie să te scutură de la piele. Ce a luat ea să vezi? Și el se joacă cu ea la frumos, da? Așa, bravo. Uite și oița, uite, mai trimite oița? Uite, vrei să joci cu oița? Vrei să juca? Da? Poftim?
Nu mai e mult. Mai stăm mai stăm aproape, la grădinița, că stăm aici lângă Cimigiu, deci acasă nu e problemă la noi. N-are nimic, de asta e. Dă-te mai în spate. Dă-te tu mai în spate. Îți deranjăm, Ștefan. Dă-te Mai și bine mai așa, în Ștefan? spate. Scuce nasul. Unde-i parculerul? Unde-i parculerul? Atunci e o greblă. Mănâncă bolovan. Mai multe pe picioare, mami. Ia Bolovan. da, te rog frumos. Nu e nimica. Bun. Dar nu mai vrea m-a săturat. M-a săturat. Am adus ceva de pene. Yummy. Noi ne vedem mai multe. Asta e o tavă. Da. Eu Nu punem aveam nevoie mai întâi. Nu, doar ne prefacem, da? Nu, dar trebuie să... Nu e voie, nu așa sus că-i pui în ochi, mami. Una e ca și pune el, alta e că-i pui tu mai jos, te rog, că tu ești mai înalt ca el. Stai mai jos, Ștefan. Tu ești mai înalt ca el și torni direct în cap, mami. Nu e frumos. Da, dar te dai tu mai jos, Trebuie uite, să- ești mai sus și decât tu Trebuie ai jos și în să cap. Hai tăiem. jos, te rog. Mulțumesc. Dar nu punem limba, bine? Dar doar ne Mai prefacem. prefacem plăcere. Încearcă, doamna. Spune Direcția asta, că da? nu ne mai lasă niciodată Ușor. să ne arunce la gână. Care doamnă va arunca bună? Cere, nu bate picioare, te rog. Nu, doamna de aici. Da? Uite ce coșuri mici are. Cum se mai arunca la bună? Nici nu mi-a dat. Ba poate. Nu poate. Ba poate. Dacă găsește coșuri mari. Mami, lasă și lui Luca un pic de spațiu să poată să privească, da? Până la urmă, dacă mai. Dacă stai așa aproape de el, poate nu vede Era bine, da? făcătorul de când se rămea să tăiam ceva. Îi foloseam mine. Vezi doar mica, da? Luca, nu te vrea și Ștefan să toarne tare. Vrei să pună și el aici? Da? Așa. Este vede. Aici este. Stați voi doi. Ia uite. Bombe. Mami, dar întreb dacă mai vrea să mai pui, nu mai pui așa Pune și că tu vezi da? după aia, da? Sau îl mai pune încă una, două. Nu știu cât mai încape acolo. Pune. Arunc totul la Așa. Și noi. încă una. Mai încape una, nu? Mai încape. Așa, acum poți să vezi. Hai, vaxă, într-o parte. Bombe. Gata, nu mai încape. Vaxă. Că vrea să Da, pună și prinde tot. Ia ține mă jos, să pună și la tine. Bombe, că nu le-am ca primele. Bum. Bum. Ia vezi că le dai noi. Așa. Nu le-am ca primele. Gata. Am golit-o. Ce primele luat? Vezi? Stai, nu pleca. Le-am luat de la care nu folosea nimeni. Nu punem la gură, da? Nu dar punem la gură. Între timp să plecăm. Ia stai pe telefon. Nu e un care că l-am sunt condimente de noastre. Încă puțin? O să Crezi bucării? partida din tata. Vrei să te mai joci? Bine, nu să terminăm. Să mergem, să știi. Dar nu mai stai așa de mult. Erau aici abandonate. De unele jucării te mai spune. Care nu vă mai jucați? Am găsit eu o soluție. Care e cea mai bună. O să punem un desen cu telefonul de
Bucăriile, este semnalul să strângem bucăriile. Haide, strângem, gata. Haide, mama. Luca, hai, Maria, Micuțe acum. Maria, ajută-te rog la strângi bucăriile. Ușor, atenție la... Ia-le și tare. Haide, cu căldură, ajută și câte băieții să strângă cu căldură. Scutură sara din caput. Nu e bine, lasă-l pe el să pună, Ești da? la mama ta. Mai ai aici o lopățică. Haide, Protejează și ceilalți copii care urmează în conecție. Punem aici, Maria, ajută-te rog la strângi, bine? să le punem frumos cu mâna, da? Hai sus în picioare și le punem frumos cu mâna. Hai, nu mai venim, mami, mai venim. Mai venim, da? Hai, răspundă cu. Este Luca. Bravo! Pune și asta aici, pune pe lopățică aici. Descuperăm puțin de sare. Puțin de sare. Hai, te ridici în picioare puțin, să te scuturăm aici pe tine. Aici te Vrei să te scuturi singur? Mai oprește. Așa, bravo. Vrei să te scuturi pe Robert, vină la mami că blochezi de cealaltă. Robert, Vezi așa, mai mică și tu, mami, da? Ia, poți și tu, poți și tu. Maria? Deci, Hai să mergem, hai că mai venim, mami. Ui, hai că mai venim, Ceri. Luca. gata, hai acolo, ca să ne luăm mai repede. Hai că mai